The Washington Post a raportat pe 17 august că comunitatea de informații americane a evaluat că contraofensiva Ucrainei nu va ajunge la Melitopol, în vestul regiunii Zaporojie, și nu își va atinge obiectivul principal de a rupe podul terestru rusesc către Crimea. Evaluarea informațiilor neverificate arată că operațiunile defensive eficiente ale Rusiei și câmpurile minate dense au restrâns progresele ucrainene și vor continua să facă acest lucru. Oficialii anonimi americani au declarat că forțele ucrainene vor avansa până la câteva mile de Melitopol, dar nu mai departe. Un avans ucrainean la câteva mile de Melitopol ar aduce conexiunile rutiere și feroviare critice pe care Rusia se bazează pentru a-și furniza forțele în raza de acțiune a sistemelor de artilerie ucraineană, inclusiv HIMARS, compromițând grav capacitatea Rusiei de a continua să le folosească în acest scop. Din rapoartele publicate, nu este clar de ce analiștii americani de informații au ajuns la concluzia că singurul mod în care Ucraina poate rupe podul terestru rusesc este ocuparea Melitopolului. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat, de fapt, că Ucraina are mai multe opțiuni pentru a întrerupe liniile de comunicații terestre critice ale Rusiei de-a lungul coastei de nord a Mării Azov, dintre care capturarea Melitopolului este doar una. Secretarul de stat al Statelor Unite ale Americii, Anthony Blinken, a oferit în special o opinie divergentă față de presupusa evaluare a informațiilor pe 15 august, afirmând că perspectivele ca contraofensiva Ucrainei să obțină câștiguri strategice semnificative vor rămâne neclare pentru cel puțin o lună sau mai mult. Ziua 542 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive pe cel puțin 3 sectoare ale frontului pe 18 august și se pare au avansat mai departe în apropiere de Robotine, în vestul regiunii Zaporojie, iar statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în direcțiile Bakhmut, Berediansk și Melitopol. Imaginile geolocalizate publicate pe 17 și pe 18 august indică faptul că forțele ucrainene mențin poziții în nord-estul Robotine, la 10 km sud de Orihiv, dintre care sursele rusești susțineau anterior că forțele ruse au expulzat forțele ucrainene. Filmările confirmă că progresele recente ale Ucrainei în zona Robotine au fost semnificative din punct de vedere tactic, iar Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că astfel de progrese reflectă probabil o degradare semnificativă a forțelor ruse care apără zona. Bloggerii militari ruși au susținut pe 18 august că forțele ucrainene controlează nordul Robotine și au efectuat atacuri în zone nespecificate de la sud și la sud-est de așezare, după ce forțele ruse s-au retras temporar din Robotine, sugerând că forțele ucrainene au făcut progrese suplimentare în zonă. Viteza relativă a acestor presupuse progrese ucrainene sugerează că zonele de la nord de așezare ar fi putut fi mult mai minate decât zonele în care forțele ucrainene încearcă în prezent să avanseze. Imaginile geolocalizate publicate pe 18 august indică de asemenea că forțele ucrainene au realizat câștiguri la sud de Urojaine, în zona de graniță a regiunii Donetsk-Zaporojie. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.